un pahar de untură, un pahar de borș, o lingură de zahăr, puțină sare, 2 pliculețe de zahăr vanilat, 500 de grame de făină și 7 grame de drojdie uscată. Amestecăm bine totul, frământăm aluatul până se desface complet de pe vas și de pe mâini. Împărțim în două aluatul, jumătate din acesta îl amestecăm cu 2-3 linguri de cacao pe care o diluăm cu un pic de borș și frământăm din nou pentru a încorpora cacao în acest aluat. Începem să formăm foile, una cu cacao, una simplă, după care le suprapunem tăiem după mărimea dorită, așezăm rahatul pe capete și începem să rulăm pentru a forma cornulețele. Ar mai fi o variantă, putem să facem ca în imagine, punem 2 biluțe de aluat, una albă, una neagră, una peste alta și formăm odată foaia noastră și iese la fel de bine ca și în prima variantă când foile le-am întins separat. Procedăm la fel până terminăm aluatul, dăm la cuptorul preîncălzit la 180 de grade pentru 20-25 de minute. Pudrăm cu zahăr din abundență și iată ce a ieșit.